Lună plină în Săgetător pe 31 mai 2026. Focul poate lumina sau poate arde, depinde cum îl conduci. Acesta este leitmotivul lunii pline din 31 mai 2026. Astrologic avem lună plină în Săgetător, iar luna este în conjuncție cu nimeni alta decât steaua fixă Antares. Antares este o stea foarte intensă care poate să aducă foarte mult curaj, pasiune, ambiție, forță, dar și excese, orgolii, conflicte, grabă și reacții impulsive. Este foarte mult foc pe cer. Avem luna în Săgetător, ascendentul în Leu, Saturn în Berbec, care face aspecte cu axa lunii pline. Asta aduce energie, vizibilitate, dorință de a acționa, dar și riscul ca lucrurile să se aprindă foarte repede. Da? Și la propriu și la figurat. Este foarte important. Luna plină activează zona copiilor, a distracțiilor, a petrecerilor, a festivalurilor, a concertelor, sport, scene, locuri aglomerate. De aceea pot apărea situații complicate în această zonă. Da? Agitație, accidente prin grabă, probleme cu focul în general, căldura, conflicte și lipsă în general de organizare. Aici trebuie să fim puțin mai prudenți pe tot ceea ce ține de distracții în preajma lunii pline. Nu spun asta ca să privim luna plină cu frică, ci ca să fim mult mai atenți, pentru că energia este frumoasă, dar ea trebuie condusă. Jupiter, care guvernează luna plină, este pe casa 12 și de acolo aduce și protecție, dar aduce și o oarecare lipsă de control. Da? Partea bună este că Soarele și Luna fac aspecte benefice cu Saturn. Da? Saturn care vine cu reguli, maturitate, organizare, responsabilitate. Și asta înseamnă că multe riscuri pot fi prevenite prin atenție, disciplină, limite foarte clare. Da? Deci nu e un weekend bun să ne apucăm de nu știu ce sporturi extreme și mai mult decât atât, guvernatorul lunii pline, așa cum spuneam, e Jupiter, care se află în Rac, în ultima casă astrologică. Și asta, spuneam că aduce protecție divină, aduce intuiție, vise, vindecare emoțională, dar și lucruri ascunse care pot ieși la suprafață și bineînțeles că poate să aducă și oarecare notă de lipsă de control. Dacă e să privim tarot numerologic, ziua de 31 aduce energia împărătesei și energia magicianului, da? Deci e despre copii, familie, corp, viață, frumusețe, creație. Magicianul vorbește despre a acționa, despre decizii, despre manifestare foarte, foarte rapidă, iar energia generală a zilei este soarele, care aduce lumină, vizibilitate, vorbește despre copii, bucurie, scenă, lider, succes, dar și orgoliu, da? Și dorința de a demonstra ceva. Deci, tema aceasta se repetă, da? Copii, scenă, vizibilitate, foc, cuvinte puternice, activități din acestea ieșite din comun, lideri, evenimente publice și chiar nevoia aceasta de responsabilitate. Acum, concret, această lună plină poate să aducă discuții foarte intense în iubire, poate să aducă multe clarificări în familie, poate să aducă decizii bruște, dorința de libertate, lansări, știu eu, evenimente, petreceri, festivaluri, multă agitație, poate să aducă și niște relații din acestea foarte pasionale, da? Se aprinde flacăra la minut, dragoste la prima vedere. Dar poate să fie foarte bună această lună plină pentru creativitate, da? Pentru a avea curaj, pentru a ne exprima, pentru proiectele noastre personale, pentru artă, pentru cursuri, pentru vizibilitate, dar, repet, e nevoie să fim atenți, da? La tot ceea ce ține de orgoliu, cuvinte pe care le spunem la nervi, gelozii, viteză, foc, da? Căldură, sporturi riscante, copii nesupravegheați, da? Concerte, scene, locuri în general cu foarte mult public. Acum, la nivel mondial, această lună plină poate să aducă evenimente foarte vizibile legate de lideri, da? Tot ceea ce ține și de zona regalității, să știți, persoane publice, vedete, oameni în general aflați în poziții de putere. Putem să asistăm la tot felul de declarații puternice, decizii foarte importante, posibile scandaluri de imagine, tensiuni publice sau evenimente care pur și simplu atrag atenție internațională. De asemenea, pot fi activate teme, așa cum am spus, legate de tineri, concerte, distracții, educație, tot ceea ce ține și de partea de social media. Da?
Soluția, repet, este să folosim focul conștient, să luminăm, să fim inspirați, nu să ardem, da? Să creăm, nu să distrugem, să vorbim, nu să rănim, da? Să acționăm într-un mod calculat, nu să explodăm așa deodată. Acum, tot această lună plină nu trebuie privită cu frică, să știți, dar nici nu trebuie ignorată. E o energie foarte, foarte puternică și această putere cere maturitate. Da? Iar dacă vreți să vedeți cum vă influențează această lună plină în funcție de zodie și ascendent, intrați neapărat în aplicația mea, Cristina Zurba Tarot and Astrology. Acolo găsiți mesajele pentru zodia voastră și puteți să vă faceți și citiri individuale gratuite câte doriți acolo pe aplicație. Vă aștept cu drag și de asemenea vă reamintesc că au apărut și previziunile lunii iunie. Luna iunie, să știți că e sub semnul turnului și avem evenimente mari și din punct de vedere astrologic, așa că vă aștept cu drag să vedeți și acele previziuni. Vă îmbrățișez și vă doresc o lună plină cu multă inspirație și nu uitați că focul poate să lumineze, dar poate să și ardă. Vă îmbrățișez cu drag și ne vedem în aplicație.